Salutare, stimați privitori, stimați amici, stimați inamici, vă respect și vă apreciez pe voi toți și bine ați venit la acest episod. De mult deja trebuia să-l înregistrez acest video și de mult promiteam să-l fac colegilor din AVA TV, dar totuși reușesc cum reușesc și, cum se spune în limba română, așa e viața. Dacă sincer și acum mă grăbesc foarte tare, sunt în drum spre Galați, dar eu sper că și în această atmosferă și în acest ritm putem să facem conversația, discuția interesantă și creativă și chiar mult mai creativă decât ar fi fost în studiu frumos. Dar în studiu frumos tot o să facem încă. Bună seara sau bună ziua, încă o dată, mă cheamă Mariana Preseșniuc, sunt jurnalistă ucraineană și eu scriu despre România, Republica Moldova și în Ucraina, focusându-mă la dinamica trilaterală, focusându-mă la riscurile cu care noi toți ne confruntăm, focusându-mă la zona de interese de fiecare stat în această regiune, focusându-mă la agenda bilaterală, trilaterală și mai departe. Sper că tot mai discutăm mai multe subiecte interesante legate de tema mea. Și eu scriu în general pentru publicul ucrainean, dar se întâmplă ceva și pentru România sau pentru Moldova. Așa, ca să știți perspectiva mea profesională. Și înainte să începem, cer scuze pentru greșeli pe care le fac în limba română, totuși nu este limba mea natală, dar încerc să o îmbunătățesc fiecare zi. Asta adevărat, cu întreaga responsabilitate, vă spun. Deci, afară de asta, ceea ce am spus deja, eu cred că evenimentul cel mai important în regiune, zilele acestea, sigur, este electorala din România. Și când discutam cu colegii din AVA TV, cu Andrei și cu Vitali, lucrurile acestea, întotdeauna ei spun și eu spun că noi avem nevoie de discuția mai profundă, mai detaliată, de o perspectivă mai detaliată, în care noi toți știm mai mult unul despre altul și invers, pentru că aceste obstacole și lingvistice și culturale și, nu știu, politice, etc. Asta fac vulnerabilități pe care folosește și Rusia și astăzi Rusia, mâine și altcineva și mai departe. Noi, așa că suntem vecinii, noi trebuie să știm unul despre altul în mod foarte profund și în mod foarte detaliat. Și acest episod și sper că nu este primul, dar sper că nu este ultimul. Este contribuția mea mică la această inițiativă colegilor mei. Deci vreau să-ți dați seama că România întotdeauna în discursul public din Ucraina a fost prezentată foarte slab. Și niciodată România nu a fost discutată cu foarte mare interes, din păcate. Și este păcatul și nostru, și al vostru, și al Republicii Moldova, așa că suntem vecinii, cum deja am spus. Bun, și după izbucnirea agresiunii ruse în 2023, când a fost semnat acordul despre parteneriatul strategic între Kyiv și București pentru Ucraina, a fost un pas foarte important și mi se pare că pentru acest pas, pentru această întâmplare, Ucraina nu a fost destul de gata. Dar totuși, pentru Ucraina a fost o confirmare că România își va asuma un rol foarte semnificativ în viitorul Ucrainei și își va asuma rolul foarte semnificativ în viitorul european al Ucrainei și de aceea ceea ce a adus anul următor, adică 2024, a fost șocant pentru societatea ucraineană. Și am în vedere ascensiunea lui Kellen Georgescu în primul tur alegerilor prezidențiale din România din anul trecut, chiar dacă acel rezultat a fost anulat de către Curtea Constituțională. A fost un șoc complet. Și din atunci Ucraina urmărește cu mare interes ce se întâmplă în România, dar totuși trebuie să mergem
trebuie să merge un pic timp ca să înțelegem lucrurile, trebuie să învățăm un pic, trebuie să ne descurcăm cu detalii, cu contextele și cam un pic este problematic cu asta. Și în al doilea rând, știți mult mai bine decât eu ce se scrie, ce se discută în limba rusă, de exemplu, legat de politica românească și moldovenească în știrile ruse, chiar dacă sunt din Republica Moldova sau chiar dacă sunt din România, se deosebește foarte tare de ceea ce se discută în spațiul românovorbitor și sunt complet două lumi paralele cu care trebuie să facem cunoștință și cu o lume și cu o altă lume. Așa am petrecut 10 ani, apropo, dar și țara mea trebuie să petrece un pic timp să învețe cu cine, lângă cine să trăiască. Dar lăsăm și această istorie aparte. Dacă vorbim despre rezultatul primului tur de azi, finaliștii căruia au devenit Nicu Șordan, primar Bucureștiului, și George Simion, lider partidului AUR de dreapta. Unii spun dreptiștii radicali, unii spun că dreptiștii simplu, dar totuși sunt două taboare care se reprezintă electoratul ei, practic. Și cu mare interes am urmărit și dezbateri de ieri sau alaltă ieri, eu nu știu, nu sunt sigură când acest videoclip va fi publicat, deci înțelegeți despre ultimele dezbateri am în vedere și sunt foarte fericită că ceva așa s-a întâmplat, pentru că AUR a demonstrat succes foarte stabil începând de 2020, când prima dată a intrat în Parlament și când toată lumea a avut posibilitatea să privească ce simplu om este Simion, cum simplu și prost vorbește, cum destul de bine pregătit este Simion și, dacă țineți minte, destul de bine pregătit este încă un mem interesant. Asta Mircea Joane a spus despre Elena Lasconi, destul de bine pregătită, având în vedere că nu este pregătită deloc. Și îmi dau seama despre AUR, dar credeam că Simion mult mai talentat decât a performat în timpul dezbaterilor. Și destul de bine pregătit s-a dovedit să fie George Simion. Așa avem. Dar dacă Nicu Șordan, destul de bine pregătit, este o altă istorie, dar eu mai puțin așteptam de la el și bravo lui Nicu Șordan că a performat în acest mod puțin agresiv și a încercat să atace pe Simion, pentru că comportamentul nu este obișnuit pentru Nicu Șordan, este un pic calmuț și se poartă în acest mod civilizat. Și în politica românească, ca și în cea ucrainească, trebuie să fie în acest fel un pic mai agresiv, să spunem, este cel mai bun cuvântul aici, în acest context. Dar, cum se vede totuși în Ucraina, comunitatea experților, comunitatea jurnaliștilor se interesează în 3 aspecte legate de electorala din România. Primul, cine totuși va fi un actor politic cel mai predictibil din România? Simion? Nu cred. Nicu Șordan? Nu știu, vedem. Ați văzut ce s-a întâmplat la USR? Nu este contextul foarte predictibil, dar totuși trebuie să așteptăm pe turul 2. Dar aspectul al doilea, cine se va retrage în retorica aceasta de neutralitate? Această întrebare pe care au pus-o mulți oameni în jurul meu și în spațiul
informațional în Ucraina. Dar totuși deja știm după dezbateri că va fi George Simon, pentru că George Simon a declarat că România trebuie să retragă în toate activitățile legate de război din Ucraina, sprijin Ucrainei, trebuie să rămână neutră față de acest conflict, bla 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 bla. Și cam ok. Trebuie totuși așteptăm încă o dată. Vă spun turul 2 și atunci vedem dacă a fost populismul electoral, dacă este ceva periculos pentru noi toți. Pentru că în același timp Nicu Jordan a spus că securitatea României depinde de rezultatul războiului din Ucraina, ceea ce este obvious, ceea ce este logic. Logica matematică și este foarte simplu de înțeles. Dacă George Simon nu vede așa ceva, este nu știu ce să spun, este foarte ciudat. Dar eu nu cred că nu vede și foarte bine vede. Pentru că între contextele a spus și agresiunea rusă, agresiunea Federației Ruse și nu a spus conflictul în Ucraina sau ceva așa cum acest limbaj pe care îl folosește mai mult cei din Republica Moldova, care sunt obișnuiți cu manipulare de acest gen. Simon a spus agresiunea rusă, Simon a spus că Vladimir Putin trebuie să dat la răspundere pentru crimele de război comite în Ucraina. Asta el a spus, dar în același timp el a spus că nu România are nevoie de Ucraina, Ucraina are nevoie de România. Și sunt de acord, noi toți avem nevoie de România, este adevărat. Și Ucraina are nevoie de România și Republica Moldova are nevoie de România. Noi toți avem de România stabilă, România frumoasă, România dezvoltată și România europeană, să spunem. Dar narațiunea pe care a promovat George Simon a fost cum el a spus în timpul dezbaterii, Paxa Americană. Deci, el își prezintă să fie pro-american, în timp ce Nicu Jordan pro-european. Și se pare că asta este bataliuța între Washington, administrația lui Trump și Bruxelles. Deși sunt multe contextele, și intern, și european, și americo-european, și rusă-european, dar eu vă aduc niște insight-urile fresh pe care am obținut în timpul dezbaterii acestea. Deci, din acest context, George Simon uite să spune electoratului că nu America are nevoie de România, România are nevoie de America. Ar fi sincer, ar fi fost foarte sincer dacă spunea așa ceva. Exact ceea ce a spus despre Ucraina trebuia să spună și despre alte state. Cine are nevoie. Dar, în general, făcând concluziile, este păcat. Putem glumi, putem juca cu toate știrile pe care primim, pe care consumăm, dar este foarte trist că după 3 ani în care am reușit să construim spațiul foarte, să spunem, framework foarte bun pentru colaborarea, pentru proiectele comune, pentru dezvoltarea comună regională. Este foarte trist că avem acest discurs, este foarte trist că avem narațiunile acestea, să vorbim în acest context unul despre altul. Este degradarea completă și eu doresc din partea mea României multă stabilitate și turul 2 în pace, cum vrea poporul român și ca să trăim pe baza valorilor bunei vecinitate și în continuare. Vă pup și ne vedem!